Mersi. Deoarece doamna Silvia Costa a amănunțit subiectul, mie îmi rămâne, din fericire pentru mine firește, o privire de ansamblu. Mai ales că suntem la final de mandat, cred că e important să ne uităm la întregii 5 ani pe care i-am parcurs, mă refer în clipa asta la Comisia de Cultură Educație, și trebuie să mărturisesc, acum la bilanț, că senzația mea este că s-a comportat Comisia de Cultură Educație ca o ființă unitară, lucrând și cu dreapta și cu stânga, în egală măsură. Dovada este că, finalmente, ne aflăm în punctul acesta în care acest program e ca un fel de dovadă că, în sfârșit, așa cred eu cel puțin, cultura, patrimoniu, nu mai este privită ca o cenușăreasă a bugetelor, ba dimpotrivă, crește, pe zi ce trece, acest program e o dovadă. Și firește, la asta au contribuit toți membrii Comisiei de Cultură, și aș zice, pentru că doamna președinte a remarcat cu plăcere prezența domnului Gerard Depre în sală, o fac și eu, este unul dintre oamenii pe care i-am simțit alături în clipe mai grele, mai ales că, fiind în Comisia de Buget, acest lucru contează. Pentru că e imposibil să lucrăm numai în comisii, numai cu subiectele noastre, ci să privim în ansamblu, să ne facem prieteni, să lămurim pe toată lumea și în dreapta și în stânga, și mă refer în clipa asta chiar la această sală sau la politica europeană însăși. Finalmente, ca să nu lungesc vorba prea mult, aș zice că acest program, ca un fel de încununare a muncii noastre, a tuturor, conține chiar un fel de filozofie și focalizez pe un singur subiect care m-a impresionat în mod special, eu fiind actor de film, noțiunea de sală de cinema, de cinema proiectat în sală, a căpătat greutate, a fost înțeleasă pe deplin ca o funcție socială fundamentală și nu, mulțumesc, succes tuturor mai departe.